Ghid rapid pentru obținerea unui credit imobiliar. În primul rând, dorința ta. Ai ales să-ți cumperi o casă și să îți îndeplinești un vis. 2. Ți-ai ales brokerul cu care vei colabora și care cu siguranță îți va aduce cele mai bune oferte din piață. Recomandat este să apelezi într-adevăr la un broker și să nu faci tu 10.000 de drumuri la bancă, pentru că în timpul acesta e necesar să te ocupi de jobul tău pentru a avea bani să-ți achizi creditul. 3. Ai identificat brokerul cu care vei colabora, urmează pregătirea dosarului. Se face preaprobarea financiară, apoi tu îți cauți casa, o alegi așa cum ți-o dorești, apoi urmează etapa de analiză a dosarului, apoi finalizarea dosarului și semnarea contractului de vânzare-cumpărare. Iată cum, în pași simpli, clari, organizați, vei ajunge la îndeplinirea visului tău. Dacă dorești ca acest vis al tău să se facă și să se îndeplinească fără stres, fără timp pierdut și fără multă energie consumată